Odată. Nu pot să-l pun. Din plin. Dar Andrei te bagi așa din plin în el. Cum așa? Nu, cu fața lui așa în brațe. Așa. Hai, patroane, urcă până sus. Cu încredere. Bine a primit. Hai, Ardei, că e bine. 2, 3. Bagă-i. Nu, uite-te. Lasă-l așa în jos. Și pune liber și zbori așa pe burtă. Când vii zbori așa pe burtă. Da, pune liber. Mă, pune liber. Jos, jos. Vii și te arunci așa pe burtă. Nu uite ce e, că uite. Nu aici, așa, deci nu tare de sus. Noi! Stai, să zice noi, da? Cristina! Stai, Andrei. Stai așa, mă. Filmează tu din față. Hai! Hai, mă. Dar hai să facem altceva, ce să facem?